De fapt, totul începe cu o bere bună. Facem astăzi o rețetă interesantă cu pastele integrale de la Molisana. Folosim fusilii. Rețeta este de vară. Facem o salată care folosim măsline, mozzarella bocconcino, roșii sherry, ardei colorați, rucola, busuioc și un salam italian. Facem dressingul. Folosim pesto făcut mai devreme. Avem aroma de la toate ierburile puse în pesto. Puțin muștar. Și emulsionăm foarte bine cu ulei de măsline. Asezonăm. Sare. Piper. Punem și puțină miere în dressingul nostru și lăsăm dressingul deoparte. Avem ceapă roșie, o tăiem foarte fin. Și toate ingredientele se pun peste dressingul nostru. Ardei verde, ardei galbene. Tăiem roșiile sherry. Le punem peste dressing. Tăiem și salamul italian. Punem salamul și pastele. Mozzarella. Și la sfârșit o să punem rucola. Se amestecă totul foarte bine. Hai să punem și măsline. Am pus și rucola. Așa arată salata noastră. Salata de paste e gata, super proaspătă de vară. Am folosit roșii sherry, am folosit un pesto foarte bun, ardei colorați, salam italian și pastele integrale fusilii de la Molisana.